planurile pentru săptămâna următoare? Berbecii, să vezi tu ce... Sunt curios acum cu contradicția care e. Pentru berbeci primim un sfat dublu. În primul rând să se relaxeze, iar al doilea ar veni cu încercați pe cât e posibil să nu mai vă faceți griji pentru cei din jur, că sunt bolnavi, că sunt suferinți, că sunt sănătoși tu. Numai că voi, așa cum v-am zis de multe ori, uitați să-i mai întrebați și pe ei ce mai fac, cum mai sunt. În schimb, Taurul are o lună frumoasă, fertilitate și belșug. Deci se apucă de treabă. Peste puțin timp visele voastre se vor împlini. Mă bucur dacă vin așa cu împliniri. Hai să vedem în schimb ce facem cu... Gemenii. Aoleu, ăștia, tot cu luna. Luna asta e cu suisul și coborul. Jumate sunt răsucite, o jumate sunt. Simbolul dragostei deja ceva nou, ceva fierbinte, pasional. Pentru săptămâna următoare, o dragoste nouă, pasională. Nu vedeți voi toată ziua numai dragoste, iar va da dragoste. Hai să vedem cu Racu. Racu zice că e sfătuit să lase la o parte toate problemele și grijile legate de trecut, de ce a fost, de ce s-a întâmplat. Să lase și necazurile în urmă, să se pregătească pentru o săptămână mult mai bună. Să vedem noi ce facem cu Leuțul. Leuțul își pregătește bagajele. Să duci la Chișinău. Asta le va anunța o călătorie. Dacă așa a ieșit. Așa a ieșit, corect. Nu, zice, vedeți ce ne dați și nouă. Ce vine la rând, așa cum sunt ele, nu? Eu nu chiar vreo 2-3 călătorii așa. 2-3 călătorii. Opa, uite că avem Fecioara. Pentru Fecioară, simbolul uraganului. E pusă pe arțac, pe cealaltă, cu toate că a fost sfătuită, aveți grijă cum comunicați cu ceilalți. Nu încercați să faceți mult zgomot pentru nimic. Dacă vreți neapărat o bătălie furtunoasă, gândiți-vă că o dispută care ați face, o faceți bine, să o faceți calm. Nu pe ton ridicat și nu pe dialog din ăsta. Contondent. Și totul se aranjează. În schimb, Balanța susține o mică bătălie. La Balanță nu le-a trecut. De 3 săptămâni tot pe arțac sunt puse. O mică bătălie, dar ce nu fiți îngrijorat, că tot voi veți câștiga în mod sigur. Hai să vedem ce facem cu Scorpionul. Scorpionul e pe o poșghiță de gheață foarte subțire. Să fiți extrem de prudenți la modul cum acționați, cu cine luați contact și ceea ce încercați voi să rezolvați. Nu forțați. Nu forțați și se rezolvă ușor. În schimb, Săgetătorul, mobilizați-vă toate forțelor, iară bine cu sfatul. Aveți și zodiacal ce aveți de făcut, consolidați-vă poziția în familie, în societate și la servici și veți triumfa. Adică mai faceți ceva și pentru voi, că pentru el ați făcut destul. În schimb, Capricornul are o săptămână destul de neplăcută, mai dureroasă, înseamnă că trebuie să dea dovadă de forță, de putere, de tărie și de rezistență, că e o săptămână grea în care, vrând nevrând, va lua și grijile altora, cum au ei prost obicei, să încerce, fiecare Capricorn încearcă să rezolve mai mult pentru alții decât pentru el. Deci, atenție că starea sănătății poate fi periclitată foarte ușor. În schimb, Vărsăreții, Vărsăreții se repede în parteneriatul la care vă... Și Luna zice, aveți răbdare și nu forțați mâna norocului. Că toate lucrurile bune se întâmplă numai pentru cei care sunt pregătiți să aștepte. Deci nu vă grăbiți ca fata mare la măritate. Iar peștișorii, ce are peștișorii? Peștii, ca de obicei, sunt pregătiți să înceapă o viață nouă. O revigorare în toate planurile. O renaștere în planul disponibilităților lor, atât fizice cât și psihice. Că ne întreba colega, dar la noi peștișori, boala de vezi. Foarte frumos.